A fost un concept dezvoltat pe parcurs, adică nu chiar de la începutul expoziției. Inițial s-a dorit o restructurare a spațiului respectiv, pornind de la de la un obiect banal, de la cutia de carton, și se dorea a se ajunge la o instalație colaborativă între toți artiștii participanți, care să se desfășoare în întreg spațiul galeriei. Dar până la urmă s-a renunțat la această idee, pentru că timpul era foarte scurt și până la urmă s-a ajuns la o expoziție de grup și instalația din cutii de carton a fost realizată doar într-o încăpere a galeriei. Lucrurile au decurs neașteptat de bine, pentru că în faza finală expoziția a apărut ca un întreg destul de închegat, zic eu. Nu erau imagini care să facă o notă discordantă, nu erau proiecte care să pară străine în acest context. Momentul în care am propus titlul Undertone, care, mă rog, la un moment dat s-a transformat în Undertone, în urma unei dezbateri mai aprofundate cu Sid Walters și cu Ani Țigănașu, m-am gândit că titlul se pretează foarte bine la acest eveniment, având în vedere faptul că Sid Walters a ținut acolo și un concert. Și din acest punct de vedere, Undertone, zic eu că a fost o alegere destul de inspirată.